Cel mai mare inamic al perfecționismului este vulnerabilitatea. Pentru a ne împrieteni cu vulnerabilitatea, trebuie să separăm valorile personale de rezultate. De altfel, mutarea focusului pe contribuție este un alt element principal și ceea ce ne mai ajută este redefinirea greșelilor ca proces de învățare. Depinde de fiecare. Unii dintre noi alegem să ne organizăm și faptul că etapizezi ceea ce faci, proiectul pe care l-ai în curs, poate să te ajute în procesul ăsta de a nu simți presiune și de a accepta pas cu pas ceea ce va fi un rezultat final. Apoi avem acceptarea în sine și poți să te uiți la proces cu curiozitate, să fii uimit de ceea ce iese din mâinile tale și de ceea ce reușești să faci în cursul acestui proiect, fără de a simți presiunea că poate nu iese de nota 10. Cred că cel mai mare inamic al perfecționismului este curajul de a fi imperfect. Practic, ideea că punctul în care ești acum, ca de exemplu cu cât de mult ai pregătit pentru un examen, e suficient pentru prezent, că, ok, în viitor lucrurile o să stea mai bine la un alt examen, de exemplu, sau când o să avansezi, practic, în materia respectivă și că ceea ce știi în prezent este cu mult mai mult față de ceea ce știai până acum. În același timp, cred că ar trebui să ne uităm un pic la perfecționism ca la ceva care nu este chiar pozitiv, să zicem, nu este ceva util. El vine din ceva util și anume din dorința naturală de a progresa, de a ști mai multe, de a face mai bine, dar felul în care el e folosit și cum îl aplicăm nu e ceva util. Dar curajul de a fi imperfect e ceva util pentru că e ceva ce imperfecțiunea oricum se regăsește în fiecare, cu toții o avem.